Seria Regăsirea puterii interioare, distorsiunile percepției emoționale. Episodul 2. Sensibilitatea crescută. Dar sau povară. Sensibilitatea nu este slăbiciune. Sensibilitatea este intensitate, este profunzime, este claritate, este antena ta fină către lumea nevăzută. Dar dacă ai crescut într-un mediu în care sensibilitatea ta nu a fost înțeleasă, nu a fost protejată și nu a fost valorizată, ai învățat să o porți ca pe o vină și atunci darul tău a devenit povară. Acum le liberăm. Sensibilitatea crescută este un mecanism adaptiv, nu un defect. Nu te-ai născut hipersensibil. Nu te-ai născut hipersensibil, ai devenit. Ai devenit sensibil pentru că trebuia să anticipezi emoțiile celor din jur ca să fii în siguranță. Trebuia să simți schimbările de ton. Trebuia să detectezi tensiunile. Trebuia să înțelegi stările altora ca să nu fii rănit. Trebuia să fii atent la microsemne, priviri, tăceri, gesturi. Această hipersensibilitate este inteligența supraviețuirii. Nu e fragilitate, e vigilență emoțională. Sensibilitatea crescută devine dar atunci când e conștientizată. Sensibilitatea te ajută să simți adevărul dincolo de cuvinte, vezi intențiile reale ale oamenilor. Să fii un partener profund și prezent, să fii un lider intuitiv, să creezi, iubești, vindeci, să percepi subtilități pe care alții nu le simt niciodată. Sensibilitatea este instrumentul sufletului tău. Fără ea ai fi incomplet. Cu ea poți fi extraordinar. Dar sensibilitatea devine povară când nu știi unde te termini tu și unde începe celălalt. Aici apare distorsiunea, când absorbi emoțiile altora, când confunzi tensiunea altuia cu propria ta tensiune, când nu știi ce simți tu pentru că simți tot ce simt ceilalți, când devii containerul altor oameni, când oamenii te iau ca refugiu emoțional fără să dea nimic înapoi. Când ești prea deschis energetic, lumea intră în tine fără filtru. Sensibilitatea ta nu trebuie oprită, trebuie protejat spațiul prin care simți. Sensibilitatea crescută distorsionează percepția că nu există limite. Că nu ai limite, resimți respingerea acolo unde e doar tăcere, resimți abandon acolo unde e doar ocupare, resimți ostilitate acolo unde e doar neutralitate, resimți pierdere acolo unde e doar spațiu, resimți pericol acolo unde e doar schimbare. Sensibilitatea fără limite nu este sensibilitate, este suprasaturare și sufletul tău obosește. Sensibilitatea devine putere când o folosești, nu când o porți. Printre darurile tale, empatie profundă, capacitate intuitivă, percepție fină, conexiune afectivă autentică, abilitatea de a citi energia oamenilor, creativitate și introspecție. Aceste daruri nu sunt accidentale, fac parte din arhitectura ta spirituală, dar au nevoie de direcție. Nu absorbi tot, nu interpreta tot, nu lua tot personal, nu simți pentru toată lumea, nu lua asupra ta ce nu e al tău. Tu ești un instrument sensibil, nu o cutie în care lumea își golește emoțiile. Adevărul final. Sensibilitatea este darul tău fundamental, dar devine povară când este folosită împotriva ta. Sensibilitatea te ridică sau te rănește în funcție de limite, conștiințe, maturitate emoțională, oamenii din jurul tău, contextul în care trăiești. Nu sensibilitatea e problemă, lipsa protecției este. Nu emoția e povară, lipsa granițelor este. Nu profunzimea e dureroasă, lipsa reciprocității este.